Toată lumea și am venit cu al treilea episod de Minecraft Pocket Edition. Am mai jucat și off camera, am strâns 9 bucățele de iron, dar... Cadou! Mă rog. Dar cea mai importantă chestie este cum prăjesc fucking iron-ul ăsta. Scuzați că am jurat. Câteodată fiecare o mai înjură, sunt sigur. Frumos așa. Oh, perfect. Iron ingot. Acum naiba le prăjesc. Nu știu. Ce? Asta-i gold? Leather. Mă, cum îmi prăjesc ăștia? Trebuie cumva lemn. Înainte știam că se prăjește extrem de ușor. Iron. Uite o bucățică de un sapling. Perfect. Am lăsat bucățoiul ăsta, blocul ăsta de lemn aici liber. Ciopa, hunci. Ia să văd. Deci pun asta. Și aici ce naiba se pune? Ce se... Ce nubăs! Să bag toate bucățelele. Hai, Doamne, mă. Un pic, unde-s bucățelele? Uite. Iau XP. Aha. Nu mai stau aici să mă mai tot caca-maca. Ne mai putem face un furnal. Și chiar că mai ar trebui. Furnalul nostru de mâncare. Steak. Waka, mâncare. Wow! Avem și noi acum ceva ce să ne facem. Sabia chestplate. Like a boss. Parkour noob. Chiar nu ne-au mai crescut. Cât de cât. Nu se face noapte. To be night. La. Cred că se face noapte, nu știu.
pui, îl pot prăji, pui prăjit, aripioare de pui, McNuggets. Uai! One shot, one kill. Hai sus. Stai un pic, mă, unde-s? Da, deci cam atât a fost cu acest episod. Știu că a fost cam scurt, dar ne vedem data viitoare. Eu am fost Urban Scorpion. Pa, pa!